Mă numesc Mihai Ivanovici, sunt profesor la Departamentul de Electronică și Calculatoare și coordonez Centrul de Cercetare CEC13, intitulat Sisteme Electronice Integrate și Comunicații Avansate, din cadrul Institutului de Cercetare-Dezvoltare al Universității Transilvania din Brașov. Care sunt proiectele pe care le-ați abordat pe timpul activității pe care ați avut-o la institut? Am abordat o serie de proiecte, dar cel mai important proiect pe care l-am abordat este proiectul Atlas, experimentul Atlas de la LHC fiind cel mai mare accelerator circular de la CERN, Organizația Europeană pentru Cercetări Nucleare de la Geneva. Care a fost implicarea pe care ați avut-o în cadrul Institutului de Cercetare? Eu am coordonat echipa care a proiectat și implementat un circuit integrat de tip ASIC pentru detectorii de mion de la experimentul Atlas de la CERN. În cadrul acestui proiect național, intitulat Experimentul Atlas de la LHC, noi suntem parteneri alături de alte universități și institute de cercetare din țară, proiect coordonat de către Institutul de Fizică și Inginerie Nucleară Horia Culubei de la Mugurele. Cum reușiți să vă împărțiți timpul, să fiți și profesor, să lucrați și în cadrul institutului, să faceți toate lucrurile acestea? E ca un dans pe sârmă de tip echilibristică. În majoritatea timpului eu sunt aici, în acest birou, în cadrul institutului. Când predau studenților, sunt în facultate și pentru orice activitate sunt acolo unde trebuie. În general, implicați și studenți în proiecte? Da, întotdeauna implicăm și studenți de la licență, studenți de la master și studenți doctoranți. Și care ar fi caracteristicile principale pe care trebuie să le aibă un student ca să poată lucra în domeniul acesta? Un student să poată lucra într-un proiect de cercetare, oricare ar fi tema proiectului, ar trebui să fie curios, să fie conștiincios, să fie dornic să învețe lucruri noi, uneori într-un timp foarte scurt, și perseverent să poată duce la bun sfârșit orice problemă sau orice chestiune are de rezolvat. În general, studenții sunt receptivi la aceste lucruri sau sunt mai greu de adus la institut să lucreze pe această parte? Unii, da, sunt dornici, alții sunt speriați de ideea de a face lucruri complicate sau de a se angaja în anumite proiecte unde e o anumită responsabilitate. Și cum reușiți să-i convingeți să meargă pe această ramură în continuare? Încerc să le prezint aspectele pozitive ale activității de cercetare. Încerc să le deschid ochii către multiplele posibilități pe care le au urmând o carieră în cercetare. Ce studenți pot aplica sau pot veni pentru a face un nou proiect? Spre exemplu, cum a fost acum lansat proiectul FinCentru, pot veni studenți cu idei la dumneavoastră să vă povestească și să implementați acea idee alături de ei? Da, de regulă studenții vin către mine. Eu îi aștept cu ușa întotdeauna deschisă, ei vin cu dorința, în primul rând, de a colabora cu mine, apoi fie abordăm o temă din cadrul unui proiect în derulare, fie ne gândim la o temă nouă. Uneori, studentul are inițiativă și dacă sunt capabil să-l îndrum, să-l coordonez în realizarea acelei idei, propuneri, da, firește, îl ajut. Ce le-ați spune studenților dacă ar veni la centrul dumneavoastră și ar vrea să lucreze 24 din 24 de ore? Uneori le-am spus, nu veniți. La electronică este complicat. Trebuie să înveți mult, să lucrezi. Este nevoie de multe ore de muncă
iar satisfacțiile vor veni după un efort considerabil depus. Însă, dacă în ciuda răspunsului meu ei insistă să vină, le spun că lucrurile frumoase se realizează doar după ce depui un efort extraordinar, dar atunci satisfacția este enormă, atât pentru student, atât pentru cadrul didactic, cât și pentru restul echipei și, de ce nu, colegii și întreaga instituție.